ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor și Duhului Tău. Din Sfânta Evanghelie de la Marcu, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție! să luăm aminte. În vremea aceea îl urma pe Iisus mulțime mare și îl îmbulzea. Și era o femeie care avea scurgere de sânge de 12 ani și multe îndurase de la mulți doctori, cheltuindu-și toate ale sale, dar ne folosi nimic, ci mai mult mergând înspre mai rău. Auzind ea cele despre Iisus, a venit în mulțime și pe la spate s-a atins de haina lui, căci ce-și zicea, de mă voi atinge măcar de haina lui, mă voi vindeca. Și îndată izvorul sângelui ei a încetat și ea a simțit în trup că s-a vindecat de boală. Și îndată, cunoscând Iisus în sine puterea ieșită din el, întorcându-se către mulțime, a întrebat, cine s-a atins de hainele mele? Și au zis ucenicii lui, vezi mulțimea îmbulzindu-te și zici, cine s-a atins de mine? Și se uita împrejur să vadă pe aceea care făcuse aceasta. Iar femeia, înfricoșându-se și tremurând, știind ce îi se făcuse, a venit și a căzut înaintea lui și a mărturisit tot adevărul. Iar el i-a zis, fiică, credința ta te-a mântuit, mergi în pace și fii sănătoasă de boala ta. Zisa Domnul, eu sunt ușa, de va intra cineva prin mine se va mântui, și va intra și va ieși și pășune va afla. Furul nu vine decât ca să fure, să înjunghe și să piardă. Eu am venit ca oile mele viață să aibă și din belșug să aibă. Eu sunt păstorul cel bun. Păstorul cel bun își pune sufletul pentru oile sale, iar cel plătit, pentru că nu este păstor și ale cărui oi nu sunt ale lui, când vede lupul venind, lasă oile și fuge, iar lupul le răpește și le risipește. Cel plătit fuge pentru că este plătit și nu are grijă de oi. Eu sunt păstorul cel bun și cunosc oile mele și ale mele mă cunosc pe mine. Precum mă cunoaște Tatăl și eu cunosc pe Tatăl și sufletul îmi pun pentru oi. Am și alte oi care nu sunt din staulul acesta și pe acelea trebuie să le aduc, ele vor asculta de glasul meu. Și va fi o turmă și un păstor.